are de urmărit un moment politic, inclusiv oameni. Vreți de aplaudați. Anii cu 7 metri de zăpadă făcut. Am mers pe acolo, s-a întâmplat de mult, cu lumea acest vorbitor. Acest mare zăbel de anul acesta. Domnul, de trecut am durmat. Cum a început cu marele zăbel? Băi, băieții, eu ședesc cu muiere mea în spate și ne uitam la televizor. Și dintr-o dată s-a ridicat o hulă mare. Hulă? Unde s-a ridicat hulă asta mare? Nu vine de mine. Ataloni, exact. Așa, exact. Niște. Niște. Cu niște propozi de o palmă. Propozi. Ce l-a folosit? Am zis. Eu am propus unești. Pulpe de palmă. Păi, și cum e, dar vreau să ce franceză, uite cum știu să de formă. Locuri. Era o slocăneală literară. Și vedeți, propozi să-mi iau pe uzul. Pe ce? Pe uzul. Ce e la uzul? Uz, pădure, în engleză. Păi, idiot, trebuie să-mi iau propozi pe uzul. Sau de forest. Nu e de nu tipă forest. Nu putem să ținem pădurea părcii. Și viitor la cerere. Și noi am strigat la nevastă vreau să vadă aceea propozi de pe uzul. Am strigat să închidă oile. Și le-am închis. Azi nu mai dacă pituiesc și net, ca să spui. Dar de ce? Dacă o pituiesc și net. Și nici germane, piteșori, te rog frumos. Păi, idiot, e asta, băi! S-o pituiesc și net, să vadă flocone de pe uzul. Nu. Se închidă oile. Și le-am închis. Păi dacă n-am oi, și grioa să închide proastă asta, băi! Deci atunci ce trimisul să închizi oile? Nu închide, înseamnă că ai torci. Faci. De ce? Oci. Nu. Ce animale? Oci. Oci. Nu poți pronunți și oci. Oci. Ai multe oci. 160 oci. Și un cocoș. Ce? Cocoș. Ce la cocoș? Păi, nu au găinile cocoș și așa au fost de cocoș. Ce de bucăia. Fac ei că se pot cu viață nici așa. Morte, n-ai și morte? Mă jignește în telefon. Și de când ai fost? Când mi-au murit din pingui. Ai și pingui? Auzi, n-ai că mi-au murit. Păi de ce? Eu am murit vecinul care a mușcat cu pinguini pe fiutul și eu murit de ce. Dar la pinguini nu mușcă, domnule. Nu știu, că le-am pus ciochite. Și le pun ciochite. Ce e ciochite? M-au oprit, odnite, mai ține așa, râdnite. Așa le-am pus tot, ciochite, așa. Și desnigea cu flocuri. Și nu v-ar putea la Dumnezeu să nu mai nimic cu flocuri. Da, am fost că ne rugăm și omul și de ciurci. De ciurci? Ciurci. Ciurci. Ciurci e biserică în engleză. Băi, idiotul ăsta, mă! Păi cum șadă ăia pe biserică? Dacă ciurci era acoperit cu flocuri, unii vrei să șadă ăia? Stătea și cu mine acolo. Și nu era frig. Cum de știe frig la un nou morți? De aia zile, o zic, au fost mulți operi de pe zi, așa? Da, era un cetățean, demorat. I-am dus păr, i-am dus țigări, i-am dat puni în gură, ce nu vreți. Dar pe ce l-a văzut, domnul? Nu vreți să merge? De cine omul ăsta a pus țigări și nu spunea? Spunea, nu te-ai și țigări. Dar poate de asta, poate știe, poate să prinde, mă duc să te Dar ce l-a luat omul în casă, că îngăzească și el? N-a putut să fie, dacă îi pune ca să spun la asta. Dar nu l-a furat, vezi? Păi nu i-a furat, i-a furat rost de motorul caroseria, pachete haine pe dânsul și-au rămas cu putele de mai eu, pătat și ca să poșa. De-aia zile, a primit cineva în casă. Da, am primit un tir în Bulgaria. Ai primit tir în casă?
dar cu derapat și era. Eu casă și să pun din calea de unde. Deci mă drăma acasă. Cum să te reține cazul chiului? Bonat. Și nu l-am dat în judecată. Dar și nu l-am dat. L-am dat puțin cu peți. M-am întrebat pe măsa. Și cred că e garaj prin Sofia. Dar prin zăpada asta mare, cum mergea domnul? Am casat și de sub zăpadă. Ce moame mușitoare! Stai de tine are să mi pe poată la Crăciun. Hai! Dar cu animale, ce să zic cu animale? Vaște, de atunci s-a macinat și a făcut patine, o fractură de tatardieni, așa la perit, veniți de ce domnul, da, așa o perit de nis, și acum o perit. De aia zic, nevastă, de ce are o pivină? Nevastă, de ce are o pivină? Eu am vrut să-i fac albaști, dar greșit nu m-am cantat așa tare. Ce te-ai văzut, domnule? Păi, te vezi colorat, te duci și vezi de noapte podul și urile, și-a crezut o plină din ea. Și dacă era plină de ce? Bine din ea, Gheorghe, Nea Vasile,